Am cumpărat de la Mega geleuș Sugus, un Kinder Delice și un baton Nesquik. Aveam telefonul pe filmat, dar pe pauză, s-a rămânat, dar n-am avut cum, pentru că era una numai cu ochii pe mine. Că mi-a luat și ghiozdanul și mi l-a pus acolo și a creat să-mi iau portofelul, îți dai seama. Mi se pare ciudat regulile de la Mega. Tot cu 2 pajame. Da? Azi vin că nu mai știu unde e parcul. Ce parte? Încolo, din față. Gata. Și mergem în parc. E parcul fix în spatele la Mega. Mă duc să mă și distrez puțin. Este ora 10. Deci mai avem o oră. Haideți că nu suntem singuri. E bun. Mâncam și noi, mâncam ceva, Betty mai sus pe dealuri, așa, și după ne distrăm puțin. Nu ne distrăm, chiar am chef să ne mă dau pe topogare. Avem unde stăm. Deci mai e o bancă încolo. A, da? Da, chiar. Ia să deschide tare parcul ăsta. Mamă, cât de fain, uitați-vă. Hai, mereu o să mi-a plăcut. Mergi, mamă, ce pără. De joacă. Peluță de Maria. Și vom sta... Hai că să dai cu gândul ăsta, normal. Și stăm aici, pe băncuță, și mâncăm. Să mergem mâncăm prima dată. Vă pun aici. Prima dată vom mânca acest batonaș. Doamne, arată fenomenal. Ce bun e. E chiar super. Poate n-ați văzut Mega. Ce-i parcul și e distractiv. N-are, mi-a plăcut. Mereu mă întrebam unde e intrarea la asta. Și unde e parcul nou? Parcul nou? Cred că știu. Mergem? Da, să mai întâi să ne distrăm, să mâncăm acolo. Mâncăm la parcul nou. Acum ne distrăm. N-am ce să rămân aici, pentru că eu vreau să mă distrez. Și după mergem în parcul nou acolo. E și distractiv, să mergem în ăla. Să vedeți ce fac distractiv. Deci am băgat o grămadă în ghiozdanul ăsta. Eu luăm în spate. Și haideți cu mine să ne dăm pe topogare. Ne dăm pe acesta întunecat prima dată. Haideți. Am micat picioarele pe astea. Ai curaj? Bine mă, să nu mă dau eu o fată de 10 ani. Deci dacă mă vedeți, câte scrie pe aici. Uitați-vă un pic cum arată parcul ăsta. Hai, curaj? Hai, start! Deci mai merg o dată. E prea distractiv. Nu-mi cap că sunt prea mare. Am dat cu capul. Hai. E distractiv, hai că ne dăm și parc. Vrei să nu fie udă. Hai. Hai să ne distrăm pe apă. Pe de la... Nu merge, ăsta sună. Da? A plecat. Hai că suntem singuri în parc. Singuri.
Eu mă aplicam capul. După să ne dăm și noi un pe leagăn puțin. Hai să ne dăm și pe ăsta. Te dai? Da, hai să ne dăm. E unul și mai micuț, nu întunecat. Și pe ăsta scrie o grămadă. Te iubesc, mă. Mama, deci eu trebuie să stau cu capul pe spate. Mulțumesc! Foarte drăguț parcul ăsta. Hai să ne dăm pe unde ăsta șarpe. Vezi să nu mă uite Dumnezeu pe aici. Aș încerca după să merg pe ăsta. Eu nu trebuie să merg, să stau prea mult pe ăsta, prin parcul ăsta, că o să întârzi la pleci, o să și pierd. Deci e multe. Cine m-a făcut așa mare? Nu mai mă dau pe ăsta. Hai să ne dăm un leagăn. Unde să vă pun? Ca să mă vedeți. Dați aici, da? Îmi place când sunt doar eu. Doar eu. Stați că mi-aruncă pe. Ce drăguț e! Ce părere o avea ăștia despre Betty care are o grămadă, are 10 ani. Și se dă pe aici. Ce drăguț e! Dați un pic. Hop, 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 că era să sar. Ce mișto. Îmi place pe aici. Hai, sari? A reușit, băi. Am și sărit. Ce mă bucur. Ne mai dăm pe o topogandă asta mare? Da. Dar nu, mă, stai că vreau să încerc ceva. Să nu ziceți la nimeni ce vreau să fac. Stai aici. Atât. Vezi, ce știu, da? Vreau să vedem. Nu poate. Hai. Nu poate, efectiv. Nu pot. Nu încerc. Nu pot. Tot mă și de tot așa. Hai pe un topogan de ăsta mare. Pe ăsta mare. Ăsta e mare și îți dă avânt mare. Îți dă avânt? Hai să vedem. Nu, că era bine undeva. Mi-e frică. Așteptați puțin, stați un pic. Bună! E fain! Hai în parcul nostru să mâncăm. Hai că e 10 și 5. Hai, mai mă duc o dată pe ăla mare. Pe ăla mai mare. Încă o dată pe cel mare. Că vă las aici și pe voi, să vă vedeți și pe mine. Nu știu unde să pun telefonul. Aici. Se vede? Nu se vede pe aici. Nu, așa. Ia să vedeți. Dați așa. Gata. Imediat. Gata. Hai că m-am distrat mult. Acum în parc. Să mâncăm. Hai nu. Hai să mâncăm. Mâncăm? Da. Mi trebuie să ajung la cofetăria Smarald. Că pe acolo e. Și mă distrez. Nu mergi pe aici primăneci. Mai ales să fiu singură să pot să fac ce vreau. Mergem în noua. Foarte frumos să mergi la parcul acela, domnul primar din Comuna Măneci. E prea distractiv. Mama, să știți că o să știe după că m-am distrat pe aici.
Hai să mâncăm în nouă. Am trecut o stradă și mă tot uitam așa. Știi că mai e de trecut. Da, că cofetărie e pe partea aia. Nu, nu cofetărie. În jos. Da? Și am dat de scos bani. Ba da, era înăuntru. Da, chiar. Nu știu mega, îmi place. Dar ți-am zis asta, nu mi s-a părut corect. Dar nu știu ce vrei. Nu, mă, în jos. E tocmai pe acolo, mă. Hai, e ora 10:07 și mai am ceva. Era 10:40 și... Ia uite, la 10:30 suntem acolo. Dar am uitat. La 41. La 4... Că vine, mă, 41, mă, și ajunge la și 51. 51. Uite, de să-ți iert, nu știu. Trebuie să nu mai am oricum și bani. Să văd câți bani am. Nu e, păi, sigur. Nu scos și mâncarea să mânc. Să văd să mănânc ceva. Ce mănânc eu. Mănânc cu batonul ăla care mi-a rămas. Nu știu cum să le fie ele. Dați un pic. Dați așa. Sunt pe jos. Numai ca să reușesc să-i îmi pun. What? Ce-a fost oaia? Acolo, jos. Sigur pe acolo e? Da, mă. Sigur sau nu mai sus? Stai să mă că mai știu unde era. E acolo. Aha. Nu știu. Nu că l-am unde să mănânc. Nu știu unde e parcul. Nu e cofetăria aia, mă. Să-mi am gura plină. Tot pe aici. Mă, pe unde traversez? Am trecut strada 3 zile. Nu să mergem, să vedem unde e parcul. Nu supăr câtă lume e pe aici. Știi că mai au familie pe aici. Nu trebuie. Acolo e. Trece. Nu uite că nu mă aduc. Am mâncățit. Deci duc pe acolo pe să ajungi la Bălaș. Am la Bălaș? Nu că te vedem de mine. Mi-a zumbrat 20 de minute. Aha. Ne pe ajungi în parc.
deci n-am ce căuta pe acolo. Nu, avea. Ia să vedem, bă, flori, bă. Trec pe astea că nu-mi place. Îți place? Aici ce mai găsesc? Ia. Ne l-am plătit. 38. E frumoasă, dar nu-mi place. E frumoasă, dar nu-mi place combinația. Stai în gara să mâncăm. Oh, dacă nu am găsit parcul, unde o fi, mă? Mergem să mâncăm un mic? Vrei să vă mic? Nu știu, mă. Mergem la tine aici? E foame. Nu am găsit la parcul. Știam că e pe acolo, dar nu am găsit. Mergem în gara să mâncăm. Mă, că o să stăm iară o grămadă. Și ce dacă? Și ce dacă viața nu e rost? Eu nu știu cum traversez pe aici. E o grămadă de mașini. De mașini, un pic pe acolo. Mami, că un pic. Dar nu te mă, că e treci de pietoni. Deci, oh! M-am gândit să merg în piață. Doamne ferește. Nu știu, te duci în piață, zău. Mă duc în piață. Ce să găsesc eu? Mi-a luat ghidaj din piață. Am găsit niște aplicați perfecți. Aceștia. Hai să vedem acum unde e cei cu florile. Nu mai râde de mine. Mă mănâncă piciorul. E rele piciorul. Hai, taceți. Nu mă faci. Mulțumesc, la mulți ani și ție. Doamne, ce e aici? Unde vedem? Uite, mă, flori. Nu le-am găsit. Ce n-ar fi aici? Hai să vedem. Sunt frumoase. Mamă. E fum pe aici o grămadă. M-am uitat, sunt niște prețuri prea mari. 15, 20, 25. Să-mi scăpați-mă de aici. Eu iau viteză ca să nu mai ia un fum. Și că mi-a găsit parcă așa era. Mamă, câtă lume e în piața asta. Ia să vedem că e 10 și 16. Drăguț, îmi iau niște lipari. Poate facem niște țări. Normal. Hai, nu pe cop. Hai, cop. Am să vedem ce fel. Asta, nu nu găsim nimic aici. Ce vrei să faci? Nimic, hai, lasă. Ce dacă viața nu e rost? Știi că mai găsit niște flori de sunt frumoase și astea. Nici de unde le-am luat floare. Din piață. Maica, Domnului, cât un nume. Pare rău, dar să scap de aici. Uite cu țucam flori. Am și o floare, ue, uite și aici. Acum peste tot găsesc, după ce mi-am luat. Mă arată frumos, 7 lei. Ce drăguț. O zambil, mai ușor găsesc acum. Lasă-mă că m-am enervat. Iar am găsit flori. Adidas. Mișto. Este fain. Și aici sunt mă flori. Lasă-mă că nu... Avem mățișoare. Da. Acum trebuie să vedeți pe unde îmi trec. Ca să ajung în gară. Nu-mi place. Și miroase. Și o floare oi. Mai mamă. Tot la bine mi-am luat și la. Miroase frumos. Aici te duci la aia. Haideți-mi. Ce micuță e, mă.
Haideți încoace. Eu nu văd din gara asta niciun tren. Pe normal e și 21. Hai să încoace. Lapte, brânză, ouă, lapte, brânză, ouă. Blândă. Așa. Uite bă, ăla-i trenul meu. Bă, trebuie să mă duc. Sorry. Trebuie să trecem aici. Hai, unde te bagi? Ca să știu și eu. Că n-am nici pe un să merg. Hai, nu se poate. Ăla-i trenul meu. Azi că intrăm și noi la el. E și 2:30. Eu mergem. La Văleni. Mergem la Homorăcea? Nu, că nu mai avem cu cine nu place. Pare rău. Mergem, nu? Pare rău. Am multe călăpăi. Nu știu cât o fi, mă. Normal știi că mai sunt 20 de minute până vine. Nu știu, hai. Până pleac. La și jumătate să mă urc în ea. E 30 de fapt. N-aș plătesc. Săruna. Uite ăla-i telefona. El trebuie să mă urc. Mâncăm. Ne găsim flori. Pare că s-a urcat. Ce bine miroase, bă. Hai, urcă coboară. Gol, n-ai vitrenul. Vezi, mă, că pici în cap. Hai, trebuie să vedem și noi pe unde ne așezăm. Ca să și mâncăm. Ăla am mâncat. Batonaș. Se încălzește motorul. Nu vezi că nu e nimeni. Mamă, ce terminat. Arată oribil. Hai să așteptăm pe cine ce să se iau. Uite, e gol. Nu știu ce vrea și să mai ia. Îmi pare rău că nu mă auziți. Ne urcăm. Ne urcat. Și mâncăm în tren. Hai să mâncăm. Hai să urcăm. Stați un pic, că de ce nu poate. Tâc, tâc. Deja suntem în tren și așteptăm să vedem că se dezvare pe pupa.